v-am regăsit la o nouă emisiune Casa cu Stil. Mă numesc Bogdan Gavrilă, sunt arhitect și am astăzi ca invitat pe doamna Andreea Orhei, antreprenor, manager la o firmă de mochetă și parchet. Și tema zilei de astăzi este pardosel personalizat. Bună, Andreea! Bună ziua! Mă bucur să te revăd. Mă bucur că ai venit, mă bucur că ți-ai făcut timp, știu că ești foarte ocupată și am zis să vorbim despre pardosel personalizată pentru că știu ce produs aduci în România și mi-au plăcut întotdeauna noutățile cu care ai venit. Ce poți să ne spui despre acest subiect pentru că titlul este pardosel personalizat? Este un domeniu foarte interesant, foarte mare, foarte complex mai exact, unde de fiecare dată încercăm să-i lăsăm pe clienți să creeze. Clienții creează, bineînțeles, și sub sprijinul nostru, sub atenta supraveghere și după ce terminăm acest proces de creare, pe diferitele tipuri de spații publice, case, hoteluri, restaurante, birouri, avem un rezultat, avem un rezultat final pe pardosel calde, pardosel reci. Hai să le împărăm. Hai să vorbim de mochete. Mochete. Cel mai important, mochetele sunt împărțite pe date tehnice. Mochetele ca și materiale, putem să vorbim despre poliamidă, putem să vorbim despre polipropilenă și lână. În funcție de informațiile acestea... Cum le putem personaliza? Sunt foarte mulți producători, sunt foarte mulți importatori, sunt foarte mulți dealeri de mochetă, de pardosel în general. Dar vorbim despre personalizarea unei pardoseli în mochetă. Hai să începem cu mocheta pe spații publice, pe hoteluri, pe ceva, pentru că acolo se regăsesc foarte multe personalizări ale mochetei. Da. După ce analizăm detalii, gen siglă, culori de perete, culori de draperii, mobilier și așa mai departe, în funcție de atmosfera pe care vrem să o creăm, da, alegem și modelul mochetei, modelul pardosel. Să înțelegem că putem să alegem o siglă pe care putem să o inserăm în mochetă. Putem să și inserăm, putem să și printăm. Și de asemenea putem să și țesem în mochetă. Okay. Multe detalii în funcție de ce ne avantajează și în funcție de ce ne dorim să cum facem. Vedem la hoteluri în zonele de intrare, zonele... Exact, atât în zonele de intrare, acelea sunt filtre de trecere unde hotelierii își doresc să-și pună amprenta, dar de asemenea și pe holuri, camere de hotel, restaurante, baruri, cafenele, etc. Okay. O să cerem în colegilor în regie și câteva fotografii. În afară de hoteluri, ce am putea să mai personalizăm ca și spații? Uite, avem niște imagini. Aici avem o casă monument. O casă monument în Brăila. Detaliile... Deci modelul a fost cerut așa sau a fost modelul ales? A fost creat. Modelul a fost special creat pentru această... special pentru acest asta proiect. Asta e cu adevărat o personalizare a mochetei. Da. Am plecat de la ideea de palat. Palat cu accente de marmură, cu accente de catifea. Proprietarii îndrăgesc foarte mult culoarea albastru. Da. Și arată foarte frumos, da, ca și atmosferă finală. Da. După ce am analizat detaliile pe fiecare client în parte, împreună cu arhitecții, cu designerilor, am creat modelul. Deci și perfect. Acesta, și acest este model tot... este personalizat. Aici este o recepție de ballroom. După cum bine se sizezi, avem și pe perete, un print similar făcut pe perete. Aici este vorba de mochetă printată.
Și pe perete este montată tot mochetă? Nu, pe perete este un autocolant. Pentru că arată foarte bine împreună. Da, da. Ok, deci asta este o modalitate de a personaliza. Uite, mai avem o altă imagine cu o siglă. Da, această scară corespunde casei Monument pe care am discutat-o inițial. Deci prima fotografie. Da, exact. Același albastru care le place. Exact. Continuăm cu același tip de albastru, dar un pic mai aerisit pe zona de trepte, modelul încărcat fiind doar pe zona de open space, ballroom. Se vede undeva în stânga și dreapta. Da, pe zona aceea. Arată foarte bine și casa, dar reușești să scoți în evidență interiorul cu o mochetă bine făcută și personalizată. Da, pardoseala reprezintă 60-70% din încăpere ca și impact al celor care intră în încăperea respectivă. În momentul în care intri, te uiți pe unde mergi, clar, și... Despre asta ce poți să ne spui? Aici este un hotel. Este un hotel tot la noi în țară. Toate imaginile sunt de la diferite lucrări pe care le-am finalizat, făcute de noi. Da? Aici s-a dorit o pardoseală, o imprimare a mochetei modernă și un pic neoconformistă, cu culorile în trend, adică un turcoaz, un bej, un grej, gri. Da, arată foarte bine. Asta se înțeleg că este o locuință sau... Aici, acolo era un hotel. Un hotel. Da. Aici avem un alt hotel, tot la noi în țară. A fost o poveste foarte interesantă cu crearea acestui tip de model. Efectiv, este o dantelă transpusă pe mochetă. Am încercat să luăm în calcul toate detaliile din dantelă, inclusiv conturul, negativul, tot și să-l printăm pe o mochetă. Deci asta este o mochetă cu poveste. O mochetă cu poveste, da. Cel mai bine să vând produsele cu poveste în spate. Da. Arată foarte bine și zona și, asta. Acesta este restaurantul hotelului cu mocheta cu poveste. Da. Da, și restaurantul acesta a optat tot spre nuanțele de albastru gri, foarte ușor asociabile cu multe detalii din interioare. Deci aici vine partea de personalizare. Da. Iei detalii din alte zone ale amenajării. Exact, pereți, draperii, scaune, poate chiar tablouri. Deci o să vedem un tablou pus în mochetă. Am avut și acest tip de client. Uite încă o imagine. În aceeași locație, în același hotel, la ultimul etaj, avem zona de cafenea, o zonă mai dinamică, așa cum am încercat să subliniem și în printul mochetei. Dungile acestea îți dau o direcție. Pe diferite culori vii să... Frumos și peretele, modelul... Da, acolo au vrut să sublinieze centrul orașului prin nu mai știu exact cum se numește, un șablon de lemn, da, creat cu lumină în spate. Foarte interesant. Okay. Aici este zona de sală de conferință. La fel, acest hotel, în tot acest hotel am avut, cred că, peste 12 tipuri de mochete. Diferențele în aceste mochete, diferențele făcute pentru aceste mochete au fost doar printurile din suprafață. Textura, calitatea, poliamida este aceeași, doar printurile sunt diferite în funcție de energiile pe care vreau să le transmită. Deci mocheta fiind aceeași. Mocheta la bază este aceeași. Foarte ciudată ultima, dar puțin conformistă pentru sală de conferință. Asta s-a și dorit. Asta este într-o zonă publică, arată foarte bine. Dar cum am putea să o personalizăm pentru o locuință?
Pentru o locuință putem să personalizăm prin inserții. Da. Am, de exemplu, pentru camerele copiilor putem să facem constelații, putem să facem mașinuțe, personaje, se taie conturul obiectului respectiv, se creează ca un fel de șablon și se inserează în mocheta de bază. Okay, deci două culori de materiale diferite. Okay. Putem chiar să folosim și texturi diferite ca să fie și mai frumos. Mocheta de bază să fie un pic mai scurtă și mocheta din interiorul șablonului să fie mai înaltă. Să iasă în evidență. Da. De asemenea, putem să personalizăm zona de locuință prin utilizarea mochetei pe zone atipice. S-au pus mochete pe pereți. Asta vreau să te întreb, pentru că era imprimeul care corespundea cu, ai spus că este ceva lipit pe perete și avea același model. Deci se poate pune și mochetă pe perete. Se poate pune și mochetă pe perete. Are o altă caracteristică? E mai... Da, putem, în afară de estetic, clar, mocheta are o protecție fonică foarte bună, o protecție termică foarte bună și, bine, primul rând e esteticul, dar tehnic acestea pe care le-am subliniat anterior. Că deja ne și gândim cum o să dăm cu aspiratorul pe perete. Și atunci da, clar, trebuie întreținută și această mochetă, da, cu aspiratorul standard. Mocheta este antialergică, antiasmatică, de aceasta e foarte bine să știm că nu mai intră în discuție mochetele vechi de pe vremea bunicii din lână, care dezvoltau acarieni și alte... Uite, o să avem și alte imagini să mai comentăm. Aici este tot la zona de mochetă personalizată. Tot aici, hotel ceva? Da, același hotel în care ne-am plimbat până acum. De spunea că sunt 15... Da. Deja poți să-mi spui că este al hotel, deci nu are importanță, arată foarte bine. Da, da, da. Prin asta încercăm să ne diferențiem, să îi susținem. Este, da, este zona de auditorium a aceluiași hotel. Prin asta încercăm să ne și evidențiem, să-i susținem pe clienți să creeze diferite spații. Să creeze diferite spații prin materialele pe care le folosesc. Da, că se percepe altfel, da, spațiul exact, respectiv. Exact cum ai spus și tu mai devreme, zici că ești în alt hotel. De data asta chiar suntem într-un alt hotel. Da. Se sesizează și aici importanța printului pe pardoseală. Face toată imaginea zona de print. Da, restul e cu minte și scoate și ajută mocheta să iasă mai mult în evidență. Exact. Arată bine și fereastra sau ce poate să fie acolo, este o oglindă. Da. Aici este o altă zonă de restaurant. În afară de faptul că sunt frumoase mochetele, materialele din care sunt făcute sunt ușor de întreținut. Hotelierii au clar un nișu cu întreținerea mochetei pe zonele de restaurant, cafenea, poate chiar și în zona de camere. Nu, materialele pe care le folosesc producătorii cu care lucrăm sunt de foarte bună calitate și se pot întreține foarte bine. Asta e un fel de aici toamnă, este un ballroom, o zonă de petreceri, de nunți, botezuri. Da. Greu de dansat pe chestia asta? Nu. Că văd acum, am uite, încă o zonă. Chiar... Bănesc că e același lucru? Da, este o altă sală din același complex. Da. Ai subliniat foarte bine. Nu se dansează greu. Mocheta este scurtă. Firul mochetei este scurt. Este des și este creat special să nu se alunece. O altă zonă de sal de evenimente. După cum se subliniază și aici, toată... Aici aș vrea să poposim un pic mai mult. Da. Aici intrăm în zona de inserții în spații publice. Dacă sesizezi, există o dungă albă care înconjoară... Da, zona de mese. Aceea este o inserție. Înainte era marmură.
Pentru că acest restaurant dorea o atmosferă mai caldă, mai intimă, s-a intervenit cu mocheta. Culoarea, de asemenea, a fost destul de greu de creat, face parte din colecția culorilor speciale atipice și fiind o suprafață destul de mică, nu am putut să o personalizăm. Ca să pot să mă exprim mai bine, personalizările versus cantitate sunt în jur de 100-150 de metri per personalizare. Da. Adică nu putem să facem o mochetă personalizată pentru 20-30 de metri. Uite și aici o altă imagine. Tot cu zona de inserții. De putut putem să facem, dar costă foarte mult. Exact. Vrem de fiecare dată să nu recomandăm clienților ceea ce considerăm că nu s-ar încadra într-un buget preferat de ei. Aici văd că se vrea un pic imaginea din tavan. Exact. Puțin jucată. Cam asta a fost și ideea. Da? Deci asta este tot o inserție? Aceasta este tot o inserție. Aici este o mochetă cu fire în buclă. Și... Deci asta ar trebui să fie mai ușor de întreținut? Este o poveste cu cum se întreține firul în buclă sau firul tăiat. Nu, contează foarte mult materialele pe care le folosești, contează foarte mult detergenții și în momentul în care apare pata, să se intervină asupra ei în 24-48 de ore maxim. Adică să nu avem pretenția că o zonă de cafea, vin, sos, după două săptămâni de zile o să poată să iasă la fel de bine cum ar fi s-ar fi rezolvat în 24 de ore. Adică, sau cu farfecă și facem sau inserție. Sau cu zeamă de farfecă, da. Okay. Da. Și în afară de a face inserția ca și personalizare, mochetă, altă textură, altă culoare, putem să ne gândim, acum vorbește arhitectul din mine, putem să facem o altă inserție de alt material, parchet, piatră? Da, desigur. Mochetele le putem combina cu absolut orice. Ce am mai făcut? Am făcut combinații dintre mochetă și parchet, da? Mochetă și piatră, mochetă și PVC pentru zonele de birouri. Beneficiile ne cam înjură când avem această soluție, că se întrețin altfel materialele, dar arată bine. Da, în ultima perioadă toată lumea își dorește spațiul în care lucrează, spațiul în care trăiește sau își petrece cel mai mult timp să arate cât mai bine. Da. Și ținând cont că se pune premiza pe direcția aceasta, închid ochii la zona de întreținere și folosesc chiar nuanțe de alb, bej, ivoar. În afară de această tendință, pot să zic că și fabricile ne ajută foarte mult. Firele au o protecție cu teflon, adică folosirea unei mochete albe într-o zonă de dormitor, dressing, hall, scară, nu mai este o problemă cum ar fi fost acum 10-15 ani. Deci se întrețin mult mai ușor, că teflonul nu lasă să intre în structura firului mizeria. Ok, bun. O să mai vedem niște imagini. Sper să vedem și imagini legate de zona de locuire, case ceva. Încă suntem în aceeași zonă, nu? Da, este tot zona de mochetă personalizată, spații publice. Jocul ăsta de materiale cu PSM lemn deasupra arată... Acolo este un PVC. Aha. Ca să se poată monta. S-a folosit varianta de PVC fiind mult mai ușor decât un lemn masiv. Ok. Și să înțeleg că inserția de lemn tot voi ați făcut-o? A fost un proiect mai complex unde ne-am intersectat... Mai multe echipe? Da, da. Arată bine și zona asta? Pentru zonele de spații publice, mochetele mai sunt folosite și sub forma covoarelor. Covoarelor surfilate pe margine, cum avem și aici. Nu este o mochetă din perete în perete, wall to wall, cum se mai spune. Este o mochetă peste o marmură, peste o... Pentru protecție, pentru atât zgomot? Atât pentru protecție, cât și pentru zgomot, cât și pentru design. Aici este... S-a creat o zonă mai intimă pe zona de canapele, recepție, așteptare.
și să văd că s-a vrut o aceeași culoare cu canapele. Da, și dacă ne uităm cu mai multă atenție, este chiar bumbul din canapea folosit și pe mochetă. Da. Chiar e o personalizare dusă la detaliu. Aici este, în afară de mocheta la rolă, mochetele da. Poate să fie și la rolă și la dale. Aici avem o pardoseală cu mochetă la dale. Dalele sunt pardoselile create pentru spații, pentru birouri, da. Pardoseală flotantă sau nu. Mochetele cu dimensiuni de 50x50, 50 de centimetri pe 50 de centimetri, care și ele se pot monta diferit. Deci aici să înțeleg că zonele caroiate create sunt din mai multe bucăți. Exact. Și puse și alese în așa fel încât să dea suprafețe mai mari. Da, arată interesant și asta. Și aici avem același tip de mochetă dale, da? Tot cu designul este dat și această personalizare este dată de montajul atipic, adică nu s-a urmărit fiecare pachet în parte, s-au aranjat atipic dalele pe suprafață în funcție de cerința arhitectului, da. În funcție de spațiu în sine și de cerința spațiului, ne adaptăm la montaj. Ok. Aici am intrat în zona de mochetă casă. Da. După cum bine vezi, o mochetă pufoasă, foarte confortabilă. Doamnele sunt foarte atrase de... Da, da, și de asemenea, tot pentru doamne, trebuie să subliniez că sunt foarte ușor de întreținut și nu dezvoltă bacterii acarieni. Sunt chiar tratate antialergic, antiasmatic. Foarte multă lume ne întreabă și de detaliul acesta. Da. O zonă de casă, o zonă de relaxare, unde de asemenea mocheta este foarte des întâlnită și foarte ușor de folosit. Da, protecție interesant. Fonică, protecție termică. La blog o să trebuiască să punem și pe tavan, cred, ca să avem o protecție fonică mai bună. Da, da. Tot locuință. Da, tot o zonă de dormitor. Iuni, frumos. Iuni, da. Liniștit? Da. Da, arată spectaculos. Bine, ales și unghiul de fotografiere foarte frumos în această fotografie cu modelul de pe perete. Da, aceea este o placare. Placare pe lemn. Care schimbă tot. Bine, nu puteai să vii cu o mochetă și ea încărcată, că era deja peretele încărcat. Și scoate în evidență restul. Arată frumos mocheta. O am și în față și m-am jucat un pic cu ea. Are o textură foarte, foarte frumoasă și culorile sunt frumoase la ce ai adus tu. O să mai vedem și alte fotografii. Sper să vedem și o variantă de personalizare pentru locuințe. Avem o altă fotografie. Da, tot aici mai mult am vrut să subliniez prin culoare. Culorile pe care le folosim creează diferite stări. Dacă vrem să creăm o zonă mai clasică, folosim roșu, grena, poate chiar albastru de la începutul da. Emisiunii. Dacă vrem să folosim o zonă mai masculină, putem să mergem cum este în poza aceasta cu negru, gri, închis, poate bleu maren. Aici este iar subliniată culoarea. Mochetele au culori vibrante. Nu mai sunt mochetele bej, gri, terne. Sau exact. Fac parte din amenajarea în sine și aduc o participă la ansamblul de interior. Aduc foarte mult din crearea întregului spațiu. Da, scoate în evidență tot. Ce poți să ne spui despre acest verde crud? Verdele este culoarea genilor. Cel puțin așa am citit la un moment dat. Nu știu dacă mă poți contrazice sau nu. Nu vreau să te contrazic, pentru că vorbim despre mochete acum am și înțeles. Tu ești
piesa principală. În schimb, este și culoarea care se poartă anul ăsta foarte mult. Chiar culoarea mochete pe care o ai acolo. Da, aici am colaborat cu o arhitectă foarte îndrăzneață, care a avut și niște clienți pe măsură și în felul acesta a putut au realizat o casă foarte veselă, foarte dinamică, foarte atractivă. Exact. Și dacă ai sesizat, era un verde foarte închis, inclusiv pe tavan. Am văzut, da. Am văzut, și care mergea în ton cu patul și scotea puțin în evidență totul, acea mochetă mai deschisă la culoare. Exact. Dar totuși dură ca și culoare. Da. Cum am putea să mai personalizăm mocheta? Asta înainte să trecem la alt material. Da. Un alt lucru foarte important când ne gândim la mochetă, ne gândim la moliciune. Un om artistic... Doamnele, să gândesc la moliciune. Doamnele, să știi că și domn. După ce se montează mocheta, după ce intrăm într-un hotel și ne minunăm de cât de moale este mocheta, cam toți clienții vin la noi cu această cerință. Ce au respectivele hoteluri pus în mochetă? Ce tip de mochetă au? Hotelierii nu folosesc o mochetă moale, nu folosesc o mochetă cu firul foarte înalt. Ar fi greu de întreținut. Ar fi greu de întreținut. Se folosește un artificiu, se folosește un strat de cauciuc, da, care se montează sub mochetă. Acest strat de cauciuc ne creează o moliciune la pășire, gen saltea. Da. Ne creează în plus o protecție fonică foarte bună, o protecție termică. De subliniat, de asemenea, acest tip de material este foarte des folosit pentru camerele copiilor. Avem chiar situații în care punem două straturi de underlay pentru copiii mici care sar din pat direct pe mochetă. Tu, da, fiind mămică, bănuiesc acasă ai trei straturi de underlay. M-am limitat la un strat, trebuie să recunosc. Deși tentația este mare, m-am limitat la un strat. Okay. Așa. După acest tip de montaj, clar, mochetele se pot scoate după ce se montează pe întreaga suprafață a camerei acest underlay. Perimetral venim cu baghete din lemn, gripere se numesc, da? După care au rolul de a ține întins. Exact. După, okay, după ce s-au fixat aceste materiale, venim cu mocheta peste. Aceasta se ține în cuișoarele de pe margine doar mecanic. Ne folosim niciun tip de adeziv. Lucru care clar avantajează proprietarii respectivelor case, hoteluri, restaurante, etc. După o perioadă de utilizare, 5-10 ani, se poate scoate foarte ușor mocheta, se duce la curățat sau se refolosește pentru un alt spațiu, cauciucul și griperul rămânând pe poziție. Da. Deci așa aflăm și noi ce se face de ne intră mocheta printre degete, nu? Da. Am înțeles. Bun, acum hai să trecem la ce ar însemna parchetul personalizat. Da, desigur. Că suntem la casă cu stil și hai să vedem cum îl personalizăm. În acest moment, lemnul este foarte mult folosit în amenajări pentru că se tratează foarte mult structura lemnului și devine foarte rezistent la trafic. Da. Nu ne mai este frică să-l folosim în zone de restaurante, cafenele, hoteluri, chiar zone de recepție. În afară de tratamentele pe care le folosim în realizarea durității lemnului, realizăm și estetic. Adică se fac periaje, se scoate în evidență fibra lemnului foarte mult. Se antichizează. Se antichizează, se bate cu lanțul. Avem niște furnizori care îl bat cu lanțul pentru un efect cât mai autentic. Deci avem și parchet obraznic care este liniștit cu lanțul. Da, putem să spunem și așa. Ți-am spus că o să atingem și acel material care mie mi-a plăcut foarte mult, parchetul din doage de butoi
de whisky. Da. Arăta superb. Da, da. Îl mai aveți? Sigur că da. După ce lemnul este ținut invers, după ce whisky-ul este ținut în butoaie, da, după ce s-a consumat această licoare, după ce s-a consumat, da, tot ce înseamnă butoi se desface, se prelucrează lemnul, se întinde, se șlefuiește, se finisează și se creează parchetul. Da. Aici avem un parchet antichizat. În ultimii ani subliniem foarte mult frumusețea lemnului. Da. Adică se folosesc lamele cu noduri, se folosesc, exact, se folosesc lamele cu diferențe de culoare. Adică nu ne mai ferim de noduri și greșeli ale între ghilimele. Greșelile naturii, dacă putem să le numim care așa. Care sunt superbe și trebuie scoase în evidență, după cum arată în fotografie. Exact. Lemnul, în funcție de zona din copac, adică dacă este lângă sevă, are o anumită culoare, dacă este înspre scoarță, are o anumită culoare, de asemenea... Și modelul de pe, fladerul de pe lemn. Da, dacă avem stejar, are un flader, dacă avem nuc, are alt flader. Da. În funcție de cât de bătrân este lemnul, atât de mult poate să absoarbă pigmentul. Parchetul se bagă în cuptoare foarte mari, se deschide fibra lemnului la cald și se tratează în funcție de efectul pe care vrem să-l obținem. Aici văd și o zonă de bucătărie. O parte din perete tratată cu lemn. Exact, exact. Parchetul a mers chiar spre zone de bucătării, deci zone de dining. Putem să nu ne mai ferim de... Nu ne mai ferim de zonele acestea. Parchetul se tratează în special pentru a fi ușor de curățat. Da. Arată frumos, scoate în evidență tot. Lemnul e lemn. Da. Aici avem un lemn masiv de nuc. Se poate sublinia diferența între fladerul stejarului de mai devreme și fladerul nucului. Plus o mochetă pe plus tip o mochetă, covor. Da, da, da. Acolo avem o mochetă surfilată pe margine. Covoarele nu sunt la dimensiuni atât de mari. Ca să putem obține un efect de genul acesta, folosim o mochetă pe post de covor. Da. Arată foarte casnic și liniștitor. După cum spuneam, lemnul a ajuns și în restaurante. Aici avem o pardoseală foarte vibrantă, foarte... De tip dușumea, exact. Nu știu dacă se sesizează, din loc în loc sunt niște inserții floricele făcute sau fundițe sau pătrate, tot din lemn. Acest detaliu dându-i și mai multă personalizare, și mai mult accent pe detaliu fiind pus. Acele zone vrând să astupe a cuiele unde a fost bătut parchetul. De exemplu, dacă a fost folosit din doage de butoaie de whisky, să acoperim zona de cui cu pătrățică din lemn. Am înțeles. Arată foarte antichizat. Aici avem o zonă de industrială și de data aceasta, adică folosită într-un spațiu public. Un magazin pentru trabucuri. Frumos. Aici am vrut să subliniez foarte mult rezistența lemnului la umiditate. Parchetul este tratat foarte bine, atât stratul de suprafață, cât și straturile de dedesubt, ca să reziste la diferențele de temperatură și umiditate. Tu scoți în evidență rezistența la umezeală. Mie îmi place că scoate acea repetare a tuturor rafturilor prin chestia asta care e mai puțin controlată și dădea un efect frumos. Exact. Un parchet de diverse culori. Aici se subliniază montajul în șevron, tendința anului acesta. Da, frumos. Și schimbare de nuanță și de chiar de culoare. Aha. Aici avem două tipuri de pardoseli. După cum vedeți, o zonă caldă a lemnului, cum o numesc eu, și o zonă rece cu ceramică. Trecerea
trecerea dintre cele două materiale, am văzut că nu e foarte mare. Înseamnă că a fost folosită o baghetă mai micuță de trecere. Da, se folosesc profile foarte discrete. Ne dorim chiar inexistente în anumite situații. Întotdeauna. Da, cel puțin arhitecții așa ne cer de fiecare dată. Aici vrem să subliniem faptul că parchetul se poate monta diferit. Chiar dacă avem lamele mari, respectiv bucăți mari de lemn, putem să ne jucăm cu montajul lor. Este un montaj îmbrăduț. Da. Veșnicul montaj îmbrăduț al caselor vechi. Vechi, da. Da? Dar la altă scară deja. La altă scară, da. Da. Și ăsta e puțin periat și antichizat. Și aici, asta este tot parchet. Aici este o altă pardoseală personalizată. Este un material folosit pentru zone de ballroom-uri, cafenele, restaurante. Seamănă cu un parchet, da. Dar nu putem să-l denumim parchet, îl denumim pardoseală personalizată. Pe genul acesta de pardoseală putem să printăm la fel tot ce vrem, la fel ca și pe mochet. Și din ce este? De carton presat, dar la o scară mult mai mare. Am înțeles. Nu știu dacă sună destul de urât sună carton. Dubios, da. Dar intră la parchet, să înțeleg. Intră la categoria parchet, trafic și poate, intens. Și se poate printa. Și pe ca un fel de melamină are stratul de suprafață. Hai să putem să-l numim parchet laminat, deși nu folosesc deloc cuvântul acesta, pentru că clienții îl asociază cu parchetul de foarte proastă calitate, parchetul laminat. Dar stratul de suport sau stratul de uzură... Este similar cu cel al parchetului laminat. Și poate fi printat. Iar stratul de suprafață, melamina aceea de suprafață, poate fi printată cu absolut orice ne dorim. Asociez melamina cu ceva care alunecă. Ea se poate rezolva să nu aluneci? Da, este tratată special pentru zonele diferite, adică putem să o folosim și în zone de spa-uri, putem să o folosim și în zone de restaurante, da, sigur că da. Bun, și spuneai despre șlefuiri și tratamentul parchetului. Exact. Ce poți să ne spui? După cum deschisesem discuția cu parchetul din doage de butoaie de whisky, da. Lemnul poate fi selectat diferit, poate fi tratat diferit, poate avea destinații diferite. Adică de la lemnul folosit pe terase, îl introducem în casă, lemn folosit pentru zonă de living, dining, bucătărie. Mai puțin lucios. Mai puțin lucios, exact. Putem să ajungem chiar la parchetul folosit în băi. Putem să... După ce atingem toate destinațiile acestea, lemnul îl tratăm. Îl tratăm pentru a rezista la umezeală? Îl tratăm pentru a rezista la umezeală. Ce vreau mai mult să subliniez este de unde se aduce lemnul. În afară de păduri, lemnul se mai poate aduce din ape. Un tratament natural asupra lemnului îl are și această uzură a lemnului în apă. Care a fost ținut în apă. Da, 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 da. Deci trebuie să vorbim cu cei de la Lacul Roșu, unde sunt foarte multe lemne în apă. E cel mai bun pentru parchet? Râdem noi, dar în Veneția foarte mult se... Jumătate din Veneția stă pe buturugi de stejar. Da, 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 da. Foarte mult se prelucrează acei butuci, da? Și unul dintre cele mai scumpe tipuri de parchet este făcut din acel lemn. Care a fost ținut ani de zile în apă. Care a fost ținut cel puțin 10 ani în apă. Furnizorii chiar ne încurajează în direcția asta. Este un fel de recycle, oricum. Da. Dar clientul final, clar, este mult mai satisfăcut de un material cu o duritate foarte mare. Ok. Și vorbeam și de partea de inserții. N-am văzut în fotografiile tale, deci putem doar să vorbim despre o inserție în parchet cu piatră.
Da, avem modele. Mi-ai spus de metal? Da, avem modele unde parchetul poate avea zone cu alamă, poate avea zone cu piatră, poate avea zone cu sticlă de Murano, foarte interesant ca și model. Aici, intervenind în sticla de Murano și culori și texturi. Se arată super. Da, arată foarte frumos și efectul, în funcție de cum bate lumina pe sticla aceea, este extraordinar. Și la montaj, ce poate să fie ca și rezolvare personalizarea montajului? Mi-ai spus îmbrăduți, mi-ai spus... Chevronul, da? Da, o altă personalizare pe zona de parchet este montajul atipic. Dacă în mod normal se montează paralel cu un perete sau perpendicular pe intrare, atipic putem să montăm pe diagonala camerei. Da. Lucru destul de folosit. În efectul ultima e vreme. Zăpăcită, că nu mai înțelegi spațiul, da, la fel. Da, da, dar în același timp interesant. Bineînțeles că aceste tipuri de montaj și aceste tipuri de materiale trebuie asociate și cu ce avem în restul încăperii. Nu putem să punem parchetul pe diagonală dacă avem o amenajare clasică 100%. Clar trebuie ținut cont de toate detaliile din spațiu. Ok, și să scoți cel mai mult. Dar asta, partea cu sticla de Murano, în ce formă? Să înțeleg că sunt niște inserții mici sau... Sunt niște inserții destul de mici, de 10 cm, 15 cm maxim, în plăci de parchet masiv, în funcție de cererea clientului. Avem culorile dorite, texturile dorite făcute din această sticlă. Știu că, tot așa mi-am adus aminte, că la voi, la o expoziție, am văzut o mochetă cu... Asta ca să ne întoarcem la mochetă, cu cristale... Swarovski. Da, da, da. A fost chiar atracția. A fost un trend acum mulți, mulți, mulți ani. Da, da, și arăta spectaculos. Nu vreau să-mi aduc aminte cât costa o... Un metru pătrat. Da, da, costa ceva, dar arăta frumos. Da. Combinațiile dintre materiale sunt interesante. Clar, o mochetă pufoasă versus o piatră șlefuită, clar arată interesant. Da. Hai să intrăm în cel de-al treilea material. Mi-ai spus că e un fel de PVC și mi-a venit cu altă denumire. Te rog pe tine să-mi spui. Luxury Vinyl Tiles. Sună de zici că e... LVT-ul. Da, da, avem LVT-ul. Și imagini. Da, pe genul mochetă țesută. Da? Avem acest tip de vinil țesut. Dacă ne uităm de aproape, vedem că sunt fire foarte mici din vinil, împletite între ele, da, în funcție de culorile folosite, avem imagini diferite. Am înțeles. Deci are un aspect textil. Exact. Și el este dintr-un PVC. Mai exact, materialul folosit se numește vinil. Ok, mulțumesc că mă corectez. Am văzut că sunt bucăți. Sunt, uite, și aici. Da, aici avem la plăci de 50 de centimetri pe 50 de centimetri, dar nu aceasta ar fi noutatea. Noutatea dimensiunilor, o să o vedeți ulterior în imagini, putem să avem orice formă. În funcție de proiectul creat de arhitect, putem să avem forme atipice, putem să avem forme anorganice, putem să avem la fel combinații de culori, combinații de texturi diferite în forme diferite. Uite, și asta arată foarte bine. Zici că e mochetă? Da, este... Te credem că nu e mochetă? Da. Bun, și văd că are un aspect, la atingere, e ca o țesătură. Deci nu este un PVC simplu, este țesut de adevăratele. Sau e obținut altfel? Este, ca și procedeu, este țesut. Această țesătură, exact, dimensiunile atipice de care vorbeam mai devreme, această țesătură este lipită pe un strat suport, care să-l facă pretabil pentru zone de trafic intens,
Uite, zone cu încălzire în pardoseală, lucru iar foarte des cerut de clienți în ultima vreme, da? Zone unde sunt necesari detergenți industriali. Să înțeleg că nu este un un linoleum, nu este un parchet, sunt niște plăci de sine stătătoare. Sunt niște plăci de sine stătătoare care se lipesc individual în funcție de modelul pe care ni-l dorim. Aceste plăci se pot folosi atât pe perete cât și pe pardoseală, la fel ca și mocheta. Da, uite încă un model. Un detaliu, da. Dacă ne dorim și avem nevoie de acest tip de material la rolă și el poate să vină la rolă. Deci poate să vină... Da, nu doar în aceste dimensiuni, aceste plăci mai mici, poate să fie și la rolă și de 2 metri. Și care e avantajul acesta? E clar că poți să obții orice model vrei sau, mă rog, ai o paletă măreață de a te juca cu el. Care e avantajul? La întreținere, de exemplu? La întreținere, dacă vrem să înlocuim anumite zone, clar, plăcile se pot înlocui foarte ușor. De asemenea, un alt avantaj al acestui tip de material care vine la plăci este că se poate monta peste pardoseala flotantă din spațiile de birouri. Dacă vrem să umblăm la cabluri, la fire, la diferitele structuri de sub pardoseala flotantă, clar nu putem să scoatem o întreagă rolă de pe pardoseală. Cel mai ușor se umblă cu bucățile mici făcute din aceste dale. Am înțeles. Și ce suport îi trebuie ca să nu ai probleme în exploatare? Adică trebuie să fie un strat perfect? Mai poate să preia din anumite imperfecțiuni? Da, vinilul pe care îl are pe spate este un pic în forma unui cauciuc. Dacă sunt mici imperfecțiuni, ne ajută, dar dacă sunt imperfecțiuni mai mari, deja nu ne mai salvează. Clar trebuie, ținând cont de fiecare zonă în parte, să fie cât mai drept. Da. Și unde ai spune tu că ar fi cel mai bine sau unde se pretează cel mai bine acest material? Sincer, e prima oară când îl văd. LVT-ul poate să fie pus oriunde. În funcție de la case de vacanță, de pe malul mării, putem să-l punem pe terase semiacoperite, un open space cu zona de living dining, putem să-l punem în zone de birouri, putem să-l punem în zone de săli de evenimente, locuri de joacă pentru copii, restaurante. Pentru o baie se pretează? Da, se pretează și pentru o baie. Da, l-am folosit și în băi, dar nu pe zona unde cade apa dușului în mod direct, pe zona exterioară dușului. Am înțeles. Ok, și pe acesta, în afară de forme, cum am putea să-l mai personalizăm? Prin culori la comandă și pentru acesta, pentru cantități mai mari și pentru proiecte unde clienții vor să sublinieze mai mult, nu știu, culoarea siglei sau culoarea lor de creație din interior, putem să îi dăm acestui vinil de suprafață culoarea respectivă. A, deci și acesta se poate imprima. Și, nu, acestuia îi se poate schimba culoarea în structură. Nu se poate imprima, că o imprimare pe genul acesta de material nu ar fi durabilă. Dar putem să îi schimbăm pigmentul din vinil. Deci la comandă... Da, la o comandă clar, de cel puțin 400-500 de metri pătrați, se poate schimba acel pigment din structura vinilului. O să vedem dacă mai avem fotografii. Uite, o altă... Este un material cu o grosime foarte mică, ajunge la 2-3 mm grosime. Asta ne avantajează în cazul în care nu putem să folosim datorită ușilor, geamurilor, înălții mai mari. Este un material ușor,
De asemenea, dacă avem probleme cu încărcarea pe un anumit spațiu, ne avantajează că nu cântărește foarte mult pe metru pătrat. Okay. Și se pretează, mi-ai spus, la încălzirea în pardoseală. Se pretează la încălzirea în pardoseală, da. Revenind la mochetă și la parchet, foarte multe tipuri de mochete și parchet se pretează la încălzirea în pardoseală. Clar, mocheta, da. Inclusiv stratul de cauciuc, underlay, cum se numește, da, în termeni tehnici, l-au creat special să se preteze la încălzirea în pardoseală. Deci nu este o izolare termică, este doar o izolare fonică acest underlay. Depinde de tipul de underlay folosit. Dacă folosim underlay-ul standard, acesta izolează și termic. Dacă ne orientăm spre un underlay special pentru încălzirea în pardoseală, acel underlay ne ajută la transferul termic dintre încălzirea folosită și materialul de suprafață. Având același confort la călcare? Un pic diferit. Underlay-ul care se pretează la încălzirea în pardoseală ajunge pe la 6-7 mm maxim, da? Iar underlay-ul cel mai confortabil pe care îl recomandăm pentru zone de rezidențial, da, ajunge chiar la 11 mm grosime. Wow! Da. E ce ne-ai adus aici pe exact, masă și... Exact. Da, trebuie să se simtă foarte bine la călcare. Pentru zonele birouri, hoteluri, restaurante, aici avem un alt tip de underlay cu o compoziție mult mai deasă. Este mult mai dur și mai compact, cu o grosime de 7, 5, 9 maxim milimetri grosime. Și parchetul cum ar trebui să fie pentru încălzirea în pardoseală? În primul și în primul rând să nu fie parchet masiv, adică da, să nu fie foarte gros, însemnând cât mai bine este să fie sub 14-15 mm grosime, între 8 și 15 mm grosime. Straturile folosite în crearea acestui tip de parchet, da, sunt aleatorii, adică dacă stratul de suprafață este montat de la stânga la dreapta, da, stratul intermediar este montat pe cealaltă direcție, iar stratul de suprafață invers. În momentul acesta, având forțele de... crește rezistența. Exact. Forțele acționează în mod diferit și crește... Îți mulțumesc mult de tot că ai ajuns astăzi și ne-ai povestit despre pardoseri personalizate. Cu mare plăcere. Și dumneavoastră vă mulțumesc că ne-ați urmărit și până la următoarea ediție vă mulțumesc. La revedere!